și invitația mea către dânsii a venit tocmai în ideea de a reveni un partid așa cum am fost obișnuită atunci când eram în PDL. PDL era partidul primarilor, pentru că fără primar nu am putea avea rezultate. Sper ca împreună cu colegii mei primari să formăm o echipă și să construim, să venim în sprijinul cetățenilor din județ și din localitățile pe care le reprezintă. Tema conferinței de astăzi este în primul rând deschiderea acestui cabinet senatorial, unde mă vor găsi cetățenii în fiecare vineri și sâmbătă, cu un program de audiențe dintre ora 15-17. Și ca o noutate aș vrea să vă spun că atunci când primim înscrieri pentru audiențe din zona orașului Corabia, mă voi deplasa la Corabia, pentru că dispun și acolo de un spațiu unde se pot ține aceste conferințe, tot în ideea de a veni în sprijinul cetățenilor. Domnul primar, vă rog frumos, veniți aici. Îmi cer scuze, dar așa cum vă spuneam, domnul primar, sunt tot de la București. Deci, cabinetul va funcționa vinerea și sâmbăta și atunci când este nevoie, mă voi deplasa în teritoriu pentru a sta de vorbă cu cetățenii. După cum știți, ca și activitate parlamentară, am început prin depunerea a 3 amendamente. Nu am avut voie decât la 2 amendamente. Cu toate astea am depus 3 amendamente într-un timp foarte scurt. Cred că le cunoașteți după pagina de Facebook și vizau 3 localități. Localitatea Iancujianu, Mihăiești și Crâmpăia. Am venit după aceea cu o serie de întrebări adresate Ministerului Transporturilor. După cum știți, nu cred că este normal ceea ce se întâmplă cu podul Olt. O altă interpelare unde am cerut o anchetă parlamentară a fost legată de închiderea centrelor de permanență de la Podcoava și Crâmpăia și trebuie să recunosc că a fost ministerul unde am găsit cea mai mare deschidere și unde sper eu ca lucrurile să se rezolve în cel mai scurt timp. O altă interpelare a fost legată de trecerile de cale ferată care sunt nesemnalizate și, din păcate, acolo mi s-a dat răspuns că vina este în totalitate a șoferilor, ceea ce nu este adevărat. Toți cei care conduceți știți că atunci când este o ceață densă nu se poate vedea semnalizarea și ca atare au avut loc o serie de accidente, rămânând copii pe drumuri și așa mai departe. Au promis și acolo că vor lua în calcul implementarea acestui proiect. Bineînțeles, au spus că prețurile sunt foarte mari. Mi-au dat ei un exemplu pentru a face la un punct de cale ferată, costul ar fi de 1 miliard. Cred că totuși costurile au fost un pic umflate, dacă mă întrebați pe mine. Nu cred că două bariere și... Ne facem filme de pus bariere. Exact, da. Dar trecem și peste acest lucru. Aș mai vrea să vin cu o precizare. Să știți că toate aceste întrebări și chiar și proiectul de lege pe care l-am depus legat de
ore de prim ajutor în școli, obligatorii, au fost luate împreună cu părinții, cu profesorii. Am o consultare directă cu oamenii. Deci nu vă pot spune că aceste idei mi-au venit mie sau așa am dorit eu să fac. Ca urmare a sesizărilor pe care le fac alegătorii și cetățenii județului către mine, fac aceste întrebări. Am mai adresat o întrebare și ministrului Agriculturii legată de calitatea produselor românești vândute în lanțurile comerciale din țară, pentru că dacă în alte țări s-au sesizat, la noi lucrul acesta nu s-a întâmplat. Acum aș vrea să vă spun că, deși sunt la început de carieră, ca să spun așa, în această funcție, îmi doresc să o duc la bun sfârșit, îmi doresc să nu fiu departe de cetățeni, adică am ajuns acolo, gata, totul este frumos, din contră, vreau să fiu în permanență în mijlocul lor, vreau să-i reprezint și nu numai pe ei, vreau să fiu un om care să aduc un, zic eu, o stare de siguranță la noi în județ. Dacă dumneavoastră doriți să-mi puneți întrebări, cu drag.